Vă promit că mă duc, uitați, și pe camere de înregistrare, dacă vreți. Vă promit că mă duc la sălajul pe dumneavoastră. Pentru ce ați vorbit și pentru cum ați aruncat cu alea ieri. Ne-am uitat pe toate înregistrările. Un sălaj? Da. Pentru ce? Pentru dumneavoastră, personal. Pentru mine? Da, E o amenințare cumva la Da, e adresa o mea? amenințare la adresa dumneavoastră. Pentru la anul, cel puțin, când o să fie doamna dumneavoastră, 100% nu o să fie. Vă garantez asta, vă jur că din prima zi până în ultima zi sunt aici, în fiecare zi la noastră. 100%, pentru ce? Pentru că trebuie să fie personal să respectați pe măsură de la hai. E mișto că aveți și la sălajul, să ne mai vedem. Bun, foarte bine. Ce legătură are sălajul cu aici? La sălaj fac altceva, aici fac altceva. Nu faceți pompe de alea, recondiționare. Așa. Și vreo problemă că fac Nu, dar vedem ce nu să mai facă pompe. Cu atitudinea asta. Dumneavoastră spuneți că nu o Cu să mai fac. atitudinea asta, cu atitudinea asta. Nu știu, dacă mai Eu să nu o să mai fac. faceți, dumneavoastră sunteți șmecherul din sălaj. Ați venit de aici și ziceți că faceți. Aveți 7 tatuaje de astea și Eu 3 zic de... că nu o să mai fac. Sunteți emotiv așa la amenințări? Emotiv, adică ce? Câte clase aveți? Haideți să lăsăm discuțiile astea. Haideți să lăsăm discuțiile astea. Îi aveți și acolo de acasă? Vezi ce treaba e acolo. Pare că